Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Am vorbit despre Moise, și apoi chiar am văzut aceste versete care le-am postat. În Israel nu s-a mai ridicat un proroc ca Moise. Dar te gândești cât proroci a fost după el. Dar ca el, la nivelul lui, nu. Există nivele. Există nivele, nu. În împărăția lui Dumnezeu există nivele. Și ți-am arătat asta, am vorbit mult de Vechiul Testament. Hai să venim la Noul Testament. Hai să venim la Noul Testament. Oare există nivel și Noul Testament? Da, există. Există. Deja apostoli, ți-am zis, am luat puțin un exemplu despre ei. Erau la alt nivel, un alt mod de gândire. Alt mod de gândire. Aș vrea să citesc, de exemplu, deja știi că între ucenici era 3 mai deosebit. Nu? De exemplu, la munte de schimbare la față, nu s-au dus tot 12. Dar Petru, Ioan și Iacov. Da? Aveau un alt nivel. Încât când coboară de pe munte, Domnul Iisus le zice ce ați văzut, păstrați până. Asta e pentru voi 3. Aveau un alt nivel. Deși au 12 apostoli. Deci dacă deja printre cei 12 apostoli există nivele diferite, cu cât mai mult mulțimea care noi numim creștinătate. Asta citesc în Faptele Apostolilor 5. Să zic, suntem tot în casa Esterei, da, vorbim de trecere de la o cameră la altă, de la un locaș la altul, de la un nivel la altul. Și încerc să ne motivăm. Biblia zice, încurajați-vă la fapte bune. Vreau să te încurajez, vreau să mă încurajez la o faptă bună care se numește a trece la un alt nivel. Faptele Apostolilor. Capitolul 5. Capitolul 5 și versetul 12. Uite ce zice Biblia. Prin mâinile apostolilor, prin mâinile cui? Apostolilor, se făceau multe semne și minuni în norod. Toți stăteau împreună în predvorul lui Salomon. Și niciunul din ceilalți nu cuteza să se lipească de ei, dar norodul îi lauda în gură mare. Numărul celor ce credeau în Domnul, bărbați și femei, se mărea tot mai mult. Până acolo că se scoteau pe bolnavi, chiar pe ulițe, și îi puneau pe paturi și pe așternuturi, pentru că atunci când va trece Petru, aici nu se mai zice toți apostoli. Toți apostoli prin mâinile lor se făceau minuni. Lucruri extraordinare. Semne și minuni. Dar apoi Biblia zice până acolo. Până acolo. Adică zice se făceau minuni, dar s-a ajuns la un anumit nivel de minuni care nu vedem în Evangheliile. Se făceau multe minuni prin apostoli până acolo, adică se referă, s-a ajuns la un anumit nivel de minuni. Dar cine era la acel nivel? Petru. Aici nu spune că toți făceau asta. Toți făceau minuni, dar exista un anumit nivel. Până acolo, Biblia zice, până acolo, că scoteau bolnavi chiar pe ulițe. Și îi puneau pe patru și pe așternuturi. Pentru că atunci când va trece, Seigneur, nu când Petru se va opri, se va ruga, va face ungere, nu.
când va trece, se duce, nu contează unde merge, că merge la templu, că merge să viziteze un frate, nu contează. Doar când trece. Atunci când va trece Petru, măcar umbra lui să treacă peste vreunul din ei. Mulțimea de asemenea alerga la Ierusalim din cetate vecine și aduceau pe cei bolnavi și cei chinuiți de duhuri necurate și toți se vindecau. Wow! Deci, trecerea lui Petru, doar trecerea, există nivel. Că celălalt, de exemplu, prin mâinile apostolilor, când se spune, se făceau prin mâinile lor, puneau mâinile, se rugau și erau vindecări, erau eliberări. Dar s-a ajuns la un nivel unde nu mai era prin mâini, punerea mâinilor sau rugăciuni, că oamenii au vindecat. Nu, s-a ajuns la un nivel unde Petru nu trebuia să se oprească, trebuia doar să treacă. Și umbra lui să-i atingă un pic, era de ajuns. Alt nivel. Aș vrea să înțelegi că Petru face asta nu că era în faptele apostolilor. Petru face asta din cauza nivelul unde a ajuns. E vorba de nivel. Nu-mi zic că e fapt. Nu! Pentru că erau alții în faptele apostolilor, nu puteau să facă asta. Te-ai gândit vreodată la asta? Mulți creștini din faptele apostolilor nu puteau să facă asta. Asta nu ni se spune de multe ori. Dar unii care aveau un anumit nivel. Petru a ajuns la un nivel unde, ok, mă duc să văd fratele cu tare. Și în drum, cred că strada lui Petru era tot timpul aglomerat. Unde se știa că trece prin, era aglomerat tot timpul. Bolnav. Și calculau, acum soarele e aici, hai să-i mutăm pe partea asta, că umbra va lovi în partea asta. N-a ieșit încă, uite, soarele e aici, acum hai să-i mutăm aici, că umbra va lovi în partea asta. Doar trebuia să treacă pe acolo. Și umbra lui să-i atingă. Senhor. Nivel. Nu e vorba doar că e Petru. Petru avea un nivel. Nu e vorba că se numește Petru. Ceilalți ucenici erau și ei apostoli. Dar nu toți au făcut asta. Pentru că nu toți au avut tot același nivel. Și uneori credem, da, ei au fost apostoli. De asta au făcut asta. Da, au fost apostoli. Dar îți garantez, avea un nivel. Înalt. Mai departe, dacă mă duc tot în această carte, cred este la 19. La 19. 19, versetul 11. Și Dumnezeu facea minuni nemaipomenite prin mâinile lui Pavel. Deci uneori Biblia zice, se făceau minuni. Dar când Biblia zice minuni nemaipomenite, îți arată nivelul, diferența. Deja o minune e ceva extraordinar. Dacă zice nemaipomenite, înseamnă că deja se întâmplase anumite minuni, dar Pavel ajunge la un nivel unde face minuni care până atunci nu s-au întâmplat. Asta e un nivel. Unde începi să faci lucruri care nu s-a mai auzit. Și unii care nu înțeleg principiul nivelelor o să zic, nu, asta e de la diavol. Unde e în Biblia asta? Eu să zic pe unde e în Biblie că trebuie să cânt uitându-te la un retroproiector.
Dacă aș pune această întrebare, o să-mi super glănuie logic ce spui. La vremea aia nu exista. Știința a progresat. Pe de ce noi, ca și copiii lui Dumnezeu, să nu progresăm către statură? Plinătatea lui Hristos. Și să începem să facem lucruri care nu l-am citit în Biblie. Asta știu că e prea de tot pentru unii. Dar trebuie să spun ce a zis chiar și Domnul Iisus. Cel care crede în mine va face lucrurile care le fac și va face chiar lucruri mai mari. Nu am zis-o eu, spune Domnul Iisus. Există versete, știu, parcă vrem să zicem, nu, aici a vrut să zic altceva. Hai să vedem cum. Nu, a vrut să zic exact ce a zis acolo. Problema este la un nivel unde suntem, mi se pare imposibil. Dar există un nivel unde e foarte ok, unde e normal. Biblia zice despre Pavel, zice și Dumnezeu facea minuni nemaipomenite prin mâinile lui Pavel. Până acolo că peste cei bolnavi se puneau basmane sau șorțuri care fusese atinse de trupul lui și îi lăsau bolile și ieșeau din ei duhuri rele. Oh! Deci vrei să spui că Pavel nu mai trebuia să se ducă unde sunt bolnavi și demonizați. Nu, nu mai trebuia. Puteai să-i dai, eu nu știu, o batistă, o bucată de pânză sau ce. Și ce zice Biblia? Biblia nu zice că dacă Pavel le atingea, se ruga pentru ei. Nu! Biblia zice așa. Biblia zice așa. Care fusese atins de trupul lui. Atât. Nu e vorba că Pavel trebuia să hai să mă rog pentru batistele astea, hainele astea și apoi hai să mă rog. Și stătea o rugă să se roage pentru aici. Acum sunt sfințite, sunt binecuvântate, mergeți și puneți-le pe bolnavi și posedați. Nu! Doar să se atingă de trupul, atât. Deci putea să se atingă. Ok, bun, puteți mergeți, e un demonizat, e un... Când bucata aia de, nu știu, de pânză, de haină, de batistă, era pus pe un bolnav sau pe un demonizat, boala pleca, demonul ieșea. E un alt nivel. E un alt nivel. Pentru că în mod normal se pune mâinile, se face rugăciuni, se scoate demon în numele lui Iisus. Nu. El doar se atinge de o bucată de nu știu, de pânză, de haină. Te duci și pui și s-a făcut. E alt nivel. Nu e doar că se numește Pavel. Pavel a ajuns la un alt nivel. Și o să închei. Imediat după asta, uite ce se întâmplă. Versetul 13. Niște exorciști iudei care au umblat din loc în loc au încercat să cheme numele Domnului Iisus pe cei ce aveau durere, zicând, vă jur pe Iisus pe care îl propovăduiește Pavel să ieșiți afară. Cei care făceau acesta erau 7 feciori a lui Șeva, un preot iudei din cei mai de seamă. Deci nu era oricine. Tata lor era preot din cei mai de seamă. Deci erau oameni religioși, oameni care știau, să zic, scriptura, dacă pot să spun așa, care aveau ei atunci. Dar deși erau fii cel mai însemnat preot, Duhul cel rău le-a răspuns, pe Iisus îl cunosc, pe Pavel îl știu, dar voi cine sunteți? Și omul în care era Duhul cel rău a sărit asupra lor, i-a biruit pe amândoi și a zghinjuit, nu știu cum scrie acolo, așa fel au fugit goi și raniți din casa aceea. Și de ce au pățit asta? Au crezut că când au văzut ce facea Pavel, e simplu, e ca o formulă magică. Dar nu înțelegeau că el face asta pentru că avea un nivel. Ei au vrut să facă exact ce facea el, fără niciun nivel. Rezultatul este clar.
Și acest principiu e valabil și astăzi. Încerci să faci lucruri bune, dar n-ai nivel. N-ai lucrat să crești, să treci la un nivel altul. Sunt lucruri, chiar dacă vrei tu, chiar dacă sunt bune, dacă nu ai crescut, dacă nu ai ajuns la un anumit nivel, nu o să poți să le faci. Punct. Je veux grandir. Doamne, vreau să cresc. Vreau să trec la alt nivel. Mă opresc aici. Săptămâna asta v-am dat multe bonus, dar azi o să închei chiar 15 minute. Dumnezeu să te binecuvânteze.